Vă salut pe toți urmăritorii și nu numai. Din nou la altă partidă de pescuit. Am făcut cea anterioară, unii ați văzut-o, unii nu, pe sub placul de Barcău. Cei care n-ați reușit să o vedeți sau dați întâmplător peste această partidă, aveți butonul de abonare, este gratuit, clopoțelul pentru notificări ca să primiți în timp real postările mele. Am revenit pe acumularea Crestur, am mai fost aici acum vreo 2-3 săptămâni, nu mai rețin când. Cei care ați văzut ce s-a întâmplat, am prins carași frumoși. Așadar o să vă prezint pe scurt, că nu prea vă plac vouă mult intro-urile, dar vă spun câte ceva totuși despre locație, despre cum abordez partida și trecem la treabă. O să ies eu din cadru să vă prezint puțin frumoasa acumulare. Nu prea pot pentru că sunt aici izolat de niște pomi. Stuf în față, dar o să vă arăt niște cadre mai târziu. Sper să am timp, bine ar fi să n-am. O să pescuiesc rapid, o să vă spun, cu două lansete, le aveți acolo în fața voastră, una de 5, una de 4 metri, la plută, o plută de 4, una de 2 grame, ca și momeală de cârlig, porumb dulce și râmă groasă de rouă, pentru că la acestea am avut rezultate data trecută, sper să am și astăzi. Apa este mai scăzută. Am pregătit niște nadă pe bază de TTX și alune tigrate. Mă grăbesc, este ora 9, este târziu și nu știu cât o să pot să stau și astăzi din cauza căldurii. O să văd cum v-am obișnuit partide scurte. Deci o să încep partida fără să nădesc. O să dau doar câteva babe de porumb dulce. Dacă nu o să am prezentări, atunci o să nădesc și sper să prind ceva pește să simt. Știți voi cum îmi place mie, cei care mă urmăriți, să am prezentări, nu multe, suficient ca să simt plăcerea înțepării șadrilului. Vă doresc vizionare plăcută. O să sondez puțin apa, adică o să sondez. Nu mai pun sonda pentru verificarea adâncimii. O verific așa doar din plută. Încep cu porumb pe ambele lansete, pe ambele bolonieze. Tot lansete sunt toate. Mai auziți câte un scârțâi de scaun. V-am tot spus în unele partide că am un scaun foarte bun. Doar că tare scârție materialul ăsta pe el. Dar asta este. Văd că este mișcare. Este semn bun. Ia, că deja avem o prezentare. Pă, în direct prima prezentare și ce să avem? Ce să avem? Ce să avem? Prima babușcă. Da. O prezentare și în partea cealaltă. Nu o să vin să vi prezint, o să vă prezint ce o să fie mai frumos. Astea le și eliberăm. O să rețin doar carașii pentru tabloul final. În primă fază o să dau câteva babe de porumb, cum am spus. Prima dată dăm aici. Așa. Pe urmă în partea asta la altă. Deci eu îmi fac
ceea ce ține de mine și pe urmă să vedem dacă vor răspunde. Am ajuns și la faza de nădire cu nadă. Ia uitați cum am aruncat nada acum. Deci este plin de mărunțiș. Nicio problemă. După ce va mânca mărunțișul, să sperăm că va veni și carasul. Da. N-am apucat să vă prezint începarea. Eram prins cu altceva. Priviți ce roșioară frumoasă. Ce colorit frumos. Să sperăm că o să apară în zonă și carasul. Dacă babușca a fost, a venit roșioara, urmează cine știe ce. Să-i dăm drumul. Du-te! Am zis că numai la caras ne vedem, dar uitați ce frumoase roșioare. În ultima partidă nu prea am prins roșioare decât babușcă și caras. Să încerc iarăși cu o râmă, să vedem. Haide râma, haide râma, haide râma. Și eu l-am văzut, voi nu, somn pitic. Ce dor mi-a fost să prind somn pitic. Vă dați seama? Degojoare, grijă la înțepare. Chiar nu o să pun coșul la apă astăzi. Deci prind pește, dar nu ce-mi doresc eu. Dar și roșioarele sunt frumoase, și babușca. Și somotelul, am simțit pește. Asta este, pentru mine cel puțin, plăcerea unei partide de pescuit. Acțiune, înțepare și să simt pește, nu contează ce. Haide! Deci vă mai întreb încă o dată, chiar nu o să pun coșul la apă? Pot să-l pun, dar o să pun ceva în el. Ce credeți? Eu zic că da. Rămâne să vedem. După comportament, la prezentarea asta, nu pare să fie ce vreau eu, dar sigur, nu este ce vreau eu, dar simt pește, simt drill, simt babușca frumoasă. Babușca frumoasă. Așa s-a dat la porumb că l-a și dat pe fir în sus. Prește-te să te vadă poporul. Frumoasă babușca. Frumoasă. Cum vă spuneam, asta este plăcerea. Asta este plăcerea unei partide de pescuit pentru mine. Du-te! În cele din urmă, iată că apare carasul și mă bătea gândul
Pentru că tot am văzut că răpește aici ceva. Mă bătea gândul, dacă reușesc să prind un peștișor, ca să nu fie să bag plasa de ridicat, mă bătea gândul să prind, așa cum am spus, un peștișor și să scot 2 lansete, să văd eu ce răpitor este aici, pentru că dacă era biban sau somotel, l-aș fi prins la râmă groasă. Dar aici mai este știucă. Rară, dar este. Acum să vedem dacă mai prind caras, continui, dacă nu. Și dacă nu astăzi, dar la următoarea partidă, un băț o să-l am pus. Încă nu pun coșul la apă, îl păstrez la găleată. Pentru că s-ar putea să ud coșul degeaba și să nu mai prind altul. Dar eu sper să mai prind. Am spart gheața, așa că... Deci la râma groasă l-am prins. Să vedem. A fost rătăcit pe aici sau sunt aici? Da. A sosit încă un caras și frumos. Ne jucăm fără mincioc, nici nu l-am pregătit. Da, până la urmă o să fiu nevoit să fac o mică schimbare. Super! O să încep să pun un cârlig mai mare pentru o bucată de râmă mai mare. Deci, cum v-am spus, urmăriți partida până la final. Nu se știe momentul în care apare ceea ce mi-am dorit. Este coș la apă. Este. Este pește la coș. Este. Repet și tot repet. Insistați, sperați, perseverați și veți reuși. La fel am făcut și eu și până la urmă am prins 2 carași. Dar mai am încă timp de pescuit. Am modificat, am pus niște cârlige mai mari pentru râmă mai serioasă. Acum să vedem dacă o să mai prind ceva sau nu, dar deja eu sunt satisfăcut. Am prins roșioară, babușcă, somotel, caraș. Vedem ce ne mai rezervă încă o oră, 2, cât o să mai stau. O să prelungesc dacă tot așa este timpul, nu o să fie căldură. Vreau să mai prind pește. Ați văzut cum s-a transformat partida, o partidă promițătoare, cu un început mai puțin reușit, într-o partidă sperăm să fie și mai frumoasă. Țineți aproape! Așa da. Așa da. Așa da. Așa da. Deci nu mai repet. Nu cedați. Insistați. Și veți avea rezultate. Ce mai? Un super somotel. Să nu-i neglijăm nici pe ăștia. Fac parte din pescuit.
fac parte din partida mea. De super Somotelul. Sigur că sper că vă place partida mea. Nu v-a plăcut la început nici mie, dar pe parcurs s-a transformat într-o partidă super. Imediat nu se pot să pescuiesc, să dea Dumnezeu, cu 2 bețe. Deci partida mea s-a transformat într-o partidă super. Pentru că am insistat. Da, sigur că eu mișcăm puțin și până la urmă cu boticul, cu botuțul, o să vă mai prezint așa din când în când, nu mai vin cu fiecare la cameră pentru că este prea frumos și păcat să pierd timpul cu altceva în loc să prind pește. Super! Deci aveam de gând, cum v-am spus, să cercetez să văd dacă este răpitor aici. Până la urmă, ați văzut cum s-a transformat partida? Din presupuneri că ar fi răpitor, că n-am mai prins nici roșioară, nici nimica, s-a ajuns la caras. Exact ceea ce specia pe care am și vizat-o de altfel. Bun, deci nu o să vă mai prezint, o să vă prezint la final dacă urmăriți toată partida. Dacă nu, nu vă prezint. Nu mă așteptam, sincer. De ce să lipsească din toată partida și acest frumos biban? V-am spus, ceva a intrat în zonă. Deci super, o să vin cât de repede, cât de curând o să vin și o să pescuiesc la biban. Acesta o să-l și eliberez pentru că nu va supraviețui. Oricum îl eliberam la final, dar nu va supraviețui la coș pentru că a înghițit foarte tare. Am reușit, este teafăr. O să-i dau drumul pentru că vreau să prind, cum am spus, bibani aici peste vreo 2-3 săptămâni. Da, este Îmi pare rău că nu l-am filmat, cum a plecat, dar asta este, vreau să mai prind pește. Deci, cum am zis, o să vă mai prezint așa câte unul. Dacă era caras nu vi-l prezentam, ci doar la final. Dar când este ceva deosebit, ceva mai special, o altă specie, atunci n-am cum. Deci super. Am zis că nu vă mai prezint, dar acesta n-am cum să nu vi-l prezint. Încă este. Mincioc nu este, doar la mașină. Dar sper să-l pot păcăli să vină cumva. Nu așa se pescuiește, dar liniștește-te. Deci n-am cum să nu vă prezint așa caras. Pentru că super. Râma își face treaba.
S-a făcut ora 13 și 15 minute. Nu prea mai este iarăși activitate, dar a fost suficientă. Suficientă. Sunt foarte mulțumit. Deci pentru o partidă de 4 ore, ce 4, că la 9 povesteam despre ce va urma să fie sau ce bănuiam că va urma să fie. Și s-ar putea să avem în direct, sigur că da, peștele de onoare. Deci efectiv pescuit 3 ore și jumătate și am prins. O să vedeți imediat ce am prins, cât am prins. Ați văzut ce am eliberat. Nu o să vedem ce a rămas la găleată. 2, 4, 6, 8, 9 bucăți frumoși, frumoși, carași, chiar am câțiva super, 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 super. Uitați, frumoși. Să nu subestimăm și să nu amintesc și roșioarele care le-am eliberat, babușca, să nu subestimăm nici somoteii și bineînțeles super bibanul care l-ați văzut și pe care l-am eliberat. Deci, cum să nu fi mulțumit în 4 ore, încă nu 4 ore, 3 ore și jumătate de pescuit cu așa capturi. Final de partidă, v-am prezentat ce am prins. 9 carași frumoși. Am mai și pierdut. Ăia nu se pun. Cum am spus, nu subestimăm nici roșioarele frumoase și babușca sau bucățe de babușcă, nu mai știu câte am prins frumoase la începutul partidei. Nu subestimăm nici somnii pitici, nici bibanul cel frumos pe care l-am prins și l-am eliberat, pentru că odată ce am simțit în băț, mi-au făcut plăcere, indiferent ce specie a fost și mărimea. Dacă v-a plăcut ce ați văzut, nu rămâne decât să vă abonați, dați un like, scrieți un comentariu. Până data viitoare, pentru pescari fire întinse, pentru toată lumea, multă, multă sănătate. Ne vedem în curând. Numai bine!